Trăim într-o lume în care respirăm, ne mișcăm, percepem, gândim. Trăim într-o lume în care avem nevoi imediate, directe. Hrană, adăpost, familie sau apartenență, liniște, stare de bine. Trăim într-o lume în care avem trecut, amintiri, fie și cele de netăgăduit ale trăirilor noastre sau, de ce nu, ale genelor noastre. Și de ce nu, trăim într-o lume care pregătește tot ceea ce va urma în viitor sau în lumea viitoare. Tot ceea ce este aici și ce va fi aici nu se adresează celor care simt, percep că au toate acestea, care simt, percep că stăpânesc, controlează toate acestea. Tot ceea ce este aici și ce va fi aici se adresează celor care caută să împlinească toate aceste nevoi imediate, indiferent de câte sunt ele, care simt că ceea ce au este incomplet sau lipsă. Tot ceea ce este aici este pentru cei care vor să meargă înainte, care nu s-au cocoțat într-o declarată autosuficiență. Este pentru cei care doresc să devină ceva asemenea marilor iluminați sau ceva pe acolo. Pot părea afirmații măreți, bolnave de-a dreptul, dar marii iluminați au venit aici pentru a căuta, pentru a împlini ceva. Marii iluminați nu au venit aici având totul. Marii iluminați nu au avut altceva la dispoziție decât iluminarea cu nevoia ei permanentă de completare, atât a lor cât și a celor din jurul lor. Și, de ce nu, vine o altă întrebare. Erau iluminați. Ce le mai trebuia căutarea? Ce le mai trebuia să împărtășească din iluminarea lor pentru căutările celor din jur? Așadar, marii iluminați nu au venit pe acest pământ pentru că ei credeau sau pentru cei care credeau, ci pentru că ei nu credeau și pentru cei care nu credeau. Nu au venit aici pentru că ei aveau sau pentru cei care aveau, ci pentru că nu aveau și pentru cei care nu aveau. Nu au venit aici pentru că nu mai aveau ce căuta și pentru cei care nu căutau, ci pentru că ei căutau și pentru cei care căutau. Credeți că aveți totul? Credeți că ați făcut totul? De ce vă mai aflați aici? De ce mai percepeți ceva de aici? Nu cumva dintr-un instinct de căutare a ceva? Credeți că sunteți un iluminat? Credeți că puteți face minuni? Dați drumul puterilor voastre și nu mai pierdeți timpul cu aceste percepții, cele de aici. Tot de căutare vă veți lovi. Dacă ați ales să continuați, să căutați, nu vă așteptați să obțineți de ei soluții magice, să deveniți un iluminat. Toți avem nevoie de un ceva magic, dar nimeni nu crede cu adevărat în magie. Toți vrem să devenim iluminați, dar nimeni nu crede în iluminare. Nu vă așteptați ca totul să fie ușor și să vină dintr-o dată. Viața este ceva asemenea unui măr, copac, plin de fructele sale, de mere. Și nu avem altceva de făcut decât să începem să ne hrănim, să o facem. Mulți dintre noi trăiesc din ceea ce cade pe jos. Este simplu, merele vor cădea odată și odată. Mai multe, mai puțin, nu contează, vor cădea. Mulți dintre noi vor scutura copacul, se vor sui în el, nemulțumiți de viteza cu care au acces la mere, cu care devorează merele, eventual nemulțumiri legate de calitatea merelor, gust, arome, aspect sau altele. Mulți dintre noi vor da câte o raită pe la mărul vecinului, rudă sau nu, pentru a gusta, devora sau, pur și simplu, pentru a-și însuși mere de prin alte părți, pentru nevoi directe sau pentru a avea rezerve sau, pur și simplu, pentru a avea mere mai frumoase și mai multe decât oricine, de sân sau nu, de folos, cu scrupule sau fără scrupule, cu rațiune sau fără rațiune. Și multe alte variante, dar acestea sunt detalii. Problema principală ești tu, cel care trăiește în universul propriu, care nu are nicio legătură cu ceilalți. Problema principală ești tu și mărul tău, ești tu și merele tale, ești tu și nevoile tale. Da, vreți sau nu, apare o mare problemă. V-ați gândit vreodată ce fel de viață ați avea dacă ați mânca numai și numai mere? Numai și numai merele voastre? Va fi o viață certă, clară, dar gândiți-vă sincer, ce fel de viață ar fi aceea în care ați mânca numai și numai mere? Așa suntem construiți, așa suntem altoiți. Schimbarea este singura certitudine și garanția că vom trăi ceea ce trăim. Căutarea, dorința de căutare, dorința de iluminare. Până ce ne cocoțăm în statutul de autosuficiență. Imediat, mai devreme sau mai târziu.
dar, ireversibil, vom ajunge iar la căutare. Și mai apare o mică problemă, nevoia de a lua în considerare un detaliu al situației noastre. Nimeni nu poate mânca toate merele dintr-un copac dintr-o singură înghițitură, sau din merele, perele sau alte fructe ale lui sau ale altuia. Dar, înghițitură după înghițitură, totul devine posibil, dacă ai timp pentru asta, cu referire la lumea în care trăim, pentru că așa suntem limitați aici. Avem un stomac limitat, o minte limitată, avem o anumită capacitate de digerare, avem o anumită capacitate de asimilare, avem o anumită capacitate de înțelegere, avem o anumită capacitate de aplicare, cu certitudine. Chiar suntem total diferiți unul față de celălalt. Chiar suntem diferiți noi, cei de ieri, față de cei ce suntem acum. Deci, numai din ceea ce ați perceput până acum, rezultă, cert, că totul este mai complicat decât ne așteptăm cu toți. Adam a luat o singură mușcătură din mărul cunoașterii și știți urmarea. Când a existat un număr suficient de persoane, a apărut schimbul de mere, fie ele și ale cunoașterii. Apoi au fost descoperite perele, fie ele și ale cunoașterii, și tot așa. Deci ceea ce va urma aici este doar prima înghițitură, cea din care vă faceți o părere asupra gustului, dar, evident, nu este decât o primă percepție. La a doua înghițitură, credeți-mă, gustul va fi altul. La a treia altul și tot așa. A fost Dorin și filmul său Căutarea.